Am primit o invitație în această după-amiază din partea a 3 televiziuni onorabile. TVR, Antena și cu Realitatea, care m-au invitat să mă duc la o dezbatere. Am spus că mă duc. Am spus că mă duc. Când mă invită 3 televiziuni și mă invită și spun că au 3 moderatori, onorabili toți. De acord? De acord. Domnul Hurezeanu, fac o indiscreție dacă vă reamintesc aici că după ce s-a convenit totul, eu mă urcam în avion să plec la Timișoara, formatul era cel cerut de dumneavoastră inițial, m-ați sunat și mi-ați spus că, dom'le, dar Vadim, dar nu putem fără Vadim. Nu am spus că putem fără Vadim. Și v-am propus să fim serioși și să purtăm dezbaterea. Că dacă introduceți chestiunea cu Vadim, nu mai vine nici Băsescu, pe care înțeleg că doream să-l prindem cu toții, să-l prindem, să beneficiem de companie la o dezbatere, că nu mai vine nici Oprescu și totuși după aceea Sasu a venit și a spus nu se poate fără Vadim. Haideți să fim oameni serioși. N-ați avut curajul sau dorința de a veni la Cluj, n-ați avut nici azi curajul să participați la o dezbatere în 5 pe care ați propus-o, fără Vadim Tudor și George Becali. E foarte greu să vrei să fii președintele României, să fii luat în serios atunci când nu respecti înțelegerea. Am avut? Domnul Joana, doriți să rămâneți? O luăm o cu mare plăcere, totdeauna cu domnul Antonescu, cu mare plăcere. Hai să luăm o pauză, să citim Levantul și ne întoarcem. Publicitate, ne întoarcem imediat. Domnul Joana, am vorbit în această pauză de publicitate, înțeleg că trebuie să mă ageți în altă Nu, fără probleme stau, doar că există către finalul acestei ore o obligație la altă televiziune de 5 minute. Am înțeles. Dar fără probleme, cu mare plăcere și chiar poate că este bine să avem această întâlnire, pentru că au fost atât de multe săgeți aruncate în această perioadă, poate că e un lucru foarte bun. Bun, înțeleg, atunci cât mai puteți să stați ca să știm cum organizăm timpul? Să stăm un sfert de oră sau... Dar rămâneți. O rămânem. Rămâi cu bine. E bine, spune. Dacă dumneavoastră credeți că putem în continuare să facem politică cu șantaje, cu dosărele, cu înregistrări, cu bani de care nu știm de unde sunt, de fapt știm de unde sunt, pentru că în momentul în care se vorbește de tot felul de bani ai partidelor, până la urmă, să privim adevărul în față, acești bani ai partidelor nu s-au strâns muncindu-i fiecare undeva și aducându-i la partid. Sunt direct sau indirect din bugetul public. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Deci dacă... Și în orice caz, gogoși pentru profesori, pentru pensionari, pentru normalizarea relațiilor cu Rusia prin vizite nu doar private, ci chiar secrete, eu nu gust. Cu SPP-ul după mine. Iertați-mă, trebuie să luăm o pauză de publicitate. Nu, pentru că după aceasta chiar trebuie să plec. Vă rog. Îi spun domnului Antonescu că sunt absolut de acord cu ceea ce a spus.